Cine m-a gândit să mă gândesc? Nu știu cum e sunetul. Sper că e ok. Vom da continuu. Murim, asta e. Viața e plină de surprize. Dacă s-ar încărca. E și dus și curent înceapă. Fac. Deja au plecat căcatul ăla de bani. Unde e fa? Unde ești fa? Unde ești bossule? Fac. Stai la ușa mea. Trebuie să țin închisă n-am să fac. Fuck. Nope, motherfucker. Stai la ușa mea. Salut, bossule. What? Dacă ne sperie, Foxy, ne sperie. Bla, cred că a spus la mai important. Bani. Bag că ce ventane bănui. Banii. Și casă. Unde-i dracu ăsta? Da, te văd, Foxy. Nu-l găsesc. Să-l bat. Nu-i. Bossule, ești acasă? Dor. Chiar dacă nu-i la ușă. Să ne uităm la Foxy. Ei. Banii. Să sperăm că nu ne deja înscrie banii. E ora 4. Apropo. Fuck you, boss. Aici cam bai. Aici cam bucătărie. Au plecat. Rămânem fără curent, boților. Căcat. Asta. Mor aici, nu-mi pare rău. Nope. Nu pot să ne bate gata. Hai. Rugați-vă. Mașini. Fuck.
Mi s-a blocat jocul. Yes! Yes, yes, yes! Bun. Bine, am câștigat. Și acum o să facem următoarea chestie. Însă joc, cum credeți voi, o să închid ușa. O să închid ușa, aprin lumina. Și aprin. Să vedem cine iese. Da. Și nu-i? Chica? Hai să ne folosim de asta ca să pierdem. Să vedeți voi cât de greu va fi episodul următor. Chica, am ridicat-o meu de două, nu se blocă camera. Fuck in the world. Salut, boss! Spoiler, motherfucker. Nu merge să Bonnie nu ești. Da, Chica e la ușă. A plecat, dar n-am să deschid ușa. Ok. Am camera să ducă curentul. Episodul următor. Va trebui să ne uităm numai la Foxy. Sorry, oh. The fuck? Bate Foxy la ușă. Cred că așa și pe el. Enervăm pe Freddy. O râs. De ce râs, Freddy? Vreți să vedeți un jumpscare de jocul ăsta? Aștept. Să vedeți cum e când nu mai ai curent. E ora 3. O să vedeți că nu și mie chestii, dar... Deci, asta mă unde și e bucătărie, what the fuck? Ami. Fuck, nu. Ami. Am murit, dar nu va arăta jumpscare. Ok, vi-o spun eu. Oh my god. Ăla sunt eu, știți, nu? Cam atât am avut cu de spus, de jucat. Să vă mai spun ceva. Mă sau îmi iau liber de la filmat. Adică poate mâine nu o să filmez nimica sau o să filmez mai mult decât trebuie. Nu știu, faina să speriți mâine. Nu vă așteptați. Poate să filmez sau putea să nu filmez. Cam atât am avut de spus. Și ne bine, data ne place în viață dacă vă trage jocul. Grijă la Foxy.